Sunt un pic cam sceptic în seara asta, să vedem. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioară Maria, Da, Doamne! milostiva și ajutătoarea noastră a creștinilor, Doamne, de Tine se bucură de mângâierea celor întristați și sprijinirea apărătoare. Corecta. Ei, n-am, mă, frate. Corectă. Vă pot vedea. Uite becul, Ionuț. Te restart la ăla. Vezi să nu-ți dea în cap. Elementar. Elementar, da. Satana au intrat prin noi Stați un aici. pic. Suntem aici. Da, știu că sunteți aici. De Tine se bucură mângâierea celor întristați și sprijinirea și apărătoarea robilor Tăi. Bucură-te, scaune sfinte, de tronul cel prea înalt. Bucură-te, palat desfătat al împăratului tuturor. Bucură-te, Doamna Maria, Hai, mamă, ce-i dăm în cața. împletituri de aur, care strălucește mai mult decât razele soarelui. Dai cu asta, Mini. Fără prihană, stăpână pe mine, care portă voi. Da, bule, mamă, da, cu felinarii mâncați. Cântă! Nu mai zi, nu mai zi. Cântă! Fai de capul meu. Poate îmi dă în cap. Dă, da, cu felinarul mâncat. Stăpână pe mine care Hai pot și de cinstesc capul pe meu. flori de această sfântă scumpă Ia, ce-o aruncat? rugăciune. O aruncat ceva. Dă-i, cântă, nu te opri. Băi, mi-e frică. Nu contează, cântă. Ah. Păzește-mă sub acoperământul Tău, în mâinile Tale îmi pun sufletul. O, Maică Fecioară, fără de prihană, stăpână, stâlpul și întărirea credinței. Cântă! Păi dă, să opresc panorama asta. Bucură-te, mireasă nenuntită, Maică frică. fără de bărbat și fără de prihană Fecioară, ceea ce ai ținut pe mâinile Tale și ai purtat în brațe. Hai de capul Căzu cartea aia jos. Căzu carte. Gata. Cum ai să o citesc toate, ești nebun? Bucură-te, mireasă nenuntită, Maică fără de bărbat și fără de prihană Fecioara, În regulă. ceea ce ai ținut pe mâinile Ce Tale în regulă, și ai purtat mă? în brațe pe Cel ce ține în palmă cerul și pământul și toate le cuprinde. Tu fii milostivitor și mă păzește de toate relele de pe pământ. Dăruiește, mamăi! Băi, după tine vine. Stați un pic. Măi, dar ce să sparge, ce să cu ce dăm în cața? Ce e aici? Vai, mâncați-l! Măi, cu sticle ce-i gravă treaba, băi, nu e chiar așa cum zici tu. Bă, dar cum părâi așa deodată, nu înțeleg? Ia! Bunica. Ai bunica, cine e aici? Dar cum părâi așa deodată? Chiar e culmea. Dăruiește mulți Uite ani, și aici s-a auzit. cum dăruie odată lui Ezechia și lungește viața ca să lau și slăvesc, amin. Ia, e cineva la geam în cață. Ionuț. Mă sparge aici. Ai plecat. Încet. O, stăpână îngerilor și Doamna mea! Ia, vine cu că e cineva la Mă geam. sparge aici, mă dă în cap. Băi, e cineva la geam, vine cu a. Băi, cu ce dă? Cine cineva? Asculți. Cine cineva la geam? Ce-a făcut? Cine cineva? Acolo la geamul ălalt. Mi s-a părut cineva. Mă, ești nebun, e geam Este un acolo? geam, dar cum e? Măi, să uite lumea la noi, rup cartea, mai rup spatele cartea, căsii. mă. Salut, ce faci? Hai în Sărna. casă, hai să ai la masă. Vină încoa, nu sta acolo în frig. Dă-te aproape. Dă-te aproape, dar cum să nu? Hai vino! Come on! Hai de capul. Băi! Ce-a fost asta? Hello! Come on! Uite, acolo, în ăla mic. În asta mic? Acolo. Acolo?
Ce să văd fața, mai cum mă ia, mă omoară aici. Băi, ce să aud, mă, frate, și tot cagi. Dă pe jos, cu ce dă pe jos? Ionuț, nu rupe cartea, te rog, auzi? Măi, ți-o rup din greșeală un pic oferta, nu-i problem. În dreapta s-a văzut prima dată. Nu știu. Bă, nu să mai stau, bă. Dă-și o cană de asta jos. Stai așa. O să Cântă. îngerilor. Nu, poate apare la geamul ăsta cineva, mă? Mamă, frate. Pe Nu bun? mai speria, băi, lasă-mă că eu citesc aici cu capul în carte în casă. Dă să-mi pun ceva în cap, o oală, ceva de fier. Hai de mine și de mine. Mamă. Frate, să o rup coaja asta de tot. Ce mai citesc? O stăpâna îngerilor și doamna lumii, aceea ce În fața camerei, ți ordon. desfătată decât cerul, bucură-te, ceea ce ești plină de dar, Domnul este cu tine, împărăteasa împărăteselor și doamna doamnelor și sfânta sfintelor, Capul meu. ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită decât serafimii. Serafimii. Acoperă-mă și mă păzește pe mine, robul tău, care te laud și zic, bucură-te, năstrapă cu totul de aur, ceea ce ai primit pe Hristos, mâna cea dumnezeiască. Bucură-te, Fecioară Maria, ajutătoarea celor păcătoși. Bucură-te, rug însuflețit și nears, bucură-te, munte netăiat și palat desfătat. Bucură-te, bucură-te. Dai. Doamne, miluiește. Bucură-te, mucenicilor și Hai, patriarhilor, mamă, ce soare calde. mirositoare. O, Maică Fecioară, ajută-mi, robul tău, cel ce mă rog cu credință, că s-a întunecat ochii minții mele cu norii cei negri ai păcatelor. Zei, Și tu, prea sfântă Cântă! Fecioară, Cântă! Fecioară, încinge-mă cu Taci! puterea cinstei și de viața Ce-a fost asta? păcătoarei. ce-a fost asta, mă? Nu mă mai pot. Păi să auzi în pereți, mă, pe bune. Hai de cap. Ia! Băi, ne omoară, frate. Bă, dar ce tot să aud? E cartea, au căzut pe jos. Din mult a căzut cartea. Bă, dar ce tot să aud? Zgude-i casa asta, o leacă așa. Ha? Tot aici să zgude-i deodată. Hai, mamă, nu mai știu. Ochii minții cu norii cei negri ai păcatul și tu, prea sfântă Fecioară, încinge-mă cu puterea cinstei și de viață făcătoare. Toată lumea apăsăm ecranul, da? Și Domnului nostru Ia. Iisus Hristos. Ai auzit? Îndepărtează-mă, îndreptează-mă și mă duce pe calea cea bună către mântuirea sufletului meu. Da, Doamne. O, și voi sfinților îngeri, Mihail și Gavril. Auzi, mâncați așa. Cum să faci? Cum să se facă, mă? Băi, omule, băi. Păi de mine, dacă nu ne... Dă o cană de asta jos. Îți ordon. Dă-te mai departe. Când am zis de Mihail și Gavril, bă, frate. Ia. Cei ce stați pururea înaintea scaunului Maicii lui Dumnezeu și îngerii păzitori sufletului meu, ajutați-mi păcătosul. O preaslăvită, băi, lăs. Bă, dar pe bunii cu ce aruncă, mă? O preaslăvită, Dă termostatul mai încet. stăpână, Fecioară născătoare de Dumnezeu, tu acești ce ești nădejdea celor îndăjduiți, Doamna mea cea prea bună și îndurătoarea mea Au, e o cea nebunesc cu mai asta. strălucită și curată decât razele soarelui și slăvită mai presus. Spargi toată vitrina aia, aruncă-o în mine acum, ți ordon. Oricare spirit te afla aici. Oricare suflet neliniștit, îți ordon. Dă cu vitrina aia în mine. Rupi tot. Hai, vino, că te aștept. Uite fluturile. Uite-l în mine, s-o băgam în cață. Dă-i, ia, ce-o sărit. Gata, oprește-mă. Și Moise, O dă în mine, Ionuț. patriarh, jojul tuturor sfinților, sfeșnic purtător de lumină dumnezească, cadelnică Sfeșnic, de e aur jos sfeșnicul. strapă, care ai primit mâna cerului, chivotul cel adevărat dumnezeesc, al legii celei preasfinte, mângâierea Bună, preasfântă Rona, bună. și povățuitoarea mea. Și mai vede pe geam? O rug nears. Băi, Alin! Mamă, Băi, du-te, frate. băi! O rug nears, când zic Vai să de moară, capul spargi meu. tot. Nu mai Ce pleca, înseamnă băi, asta, că mă băi? leși pe întuneric acolo, eu nu mai văd nimic, îmi dă, mă omoară, îmi sparge E sub capul. masă, măi. Cine-i mai sub masă, măi? Cine mai sub masă? Vai de mine. Băi, rug nears, măi, frate, măi.
Băi, dar pe bunică nu înțeleg cu ce dă, frate, că nu e nimic. Nu e nimic. Serios? Uite, niște cui atât. Na. Dar cuile erau acolo. Păi erau acolo, cănile alea erau acolo, tot era acolo. Hai de mine. Cartea asta o dat-o jos, mă, frate. Ia. Eșec. Cartea asta, mă, era aici. Uite, cu felinarii, da. Afară. Uite cu felinare în noi, mă, frate, punica. Hai de cap. La mea nu e nici chiar așa, băi. E diferent. Bă, dar nici chiar așa, dar ce vrei să fac? Dar nu, mă, băi. Nu mai citesc. Nu mai citesc. Până la 12. Mamă, frate, stai... Du-te. Băi, dar ce se întâmplă mai aici, mă? De ce cu cartea asta, mă? Eu și asta mi s-o descărcat, bă. Băi, ce se întâmplă cu cartea asta? Eu nu înțeleg. Toate mi s-o descărcat, nu mai am nimic. Mamă, ce cald din casă. Uite că asta mi s-a agățat de gât. Ah. Pe cu ce dă, mă? Bag acolo, nu. Ia, ce-o trecut pe aici? Ai de mine, ia. Ia, ce trece. Ferească, mă, Dumnezeu, nu mai, mă. Aveam prute, eu m-am dat cu mir, m-am dat, eu sunt calificat, nu-i problemă. Mie nu mi-e frică, dar mie să nu-mi dea cu ceva în cap. Dacă... Băi, băiatule, băi, pocnesc alea sticlele. Băi, serios, pe bunii, dai tu cu ceva? Băi, asta, băi, uite asta, uite că căzut pe pușa aia de tot. Pe bunii, dai tu cu ceva, faci Cu glumii, ce să mă? dau, bă, frate, n-am nimică. Mamă, spate. Băi, în fața camerei. Revoltător. Eu nu-s fără milă, auzi. Cum să dau fără mine? Să cânt fără milă. Nu mai dau, bă, nu mai fac din carte, bă. Scoate geamurile de sticlă și aruncă-le. Du-te, bă. Las că poate ne-a dat vreun ciob în noi. Mari șmecherii. Un ciob nu mi-a mai dat. Un ciob nu mai da și mie. Zei, ești aici? Cânta. Da să bag creionul, să bag lucruri pe... Mamă. În fața mea ți ordon să Sticlă pe dai o jos, sticlă pe da. jos, pe pat, peste tot. Uite, sticlărie am făcut aici. Uite, uite și tu ce e aici. A? Mamă, M-am pierdut. bucăți cad, băi, frate. De ce întrebi? Dar cu ce dai? Ce se întâmplă? De ce ești așa supărat? Dai pe superfan. Mamă, deci nu mai pot de cald, mă, 30 de grade aici. Băi, ce căldură am făcut, mă, în casa asta. Și ne-ai mai băgat pe foc, nu? Nu, mă. Mamă, o lua rău, mă, pe bune. Și de la mâncare, și de la fantome, și la spirite, și la tot, nu mai pot. Trebuie să citesc Nebunesc. să termin, frate. Că nu am început-o și dacă am început-o și n-am... Ia auzi ce... Auziți? Auziți ce iese din șifonier? Cheile, lasă țelele, poate să le mai... Plecăm fără chei. Da, asta de aici. E prank din ăla, a dat toată lumea. Dați o leacă, mă. Mamă, frate. Hai să Azazel arată-te, Hai să cântăm de Beelzebul arată. Da, bă, să Pe cântăm geam. de afară, măi. stăm afară cu capul în casă și cântăm. Vine poliția. Oi. Păi ce s-au? Ăsta nu e șobolani de horă, ăsta e animal mare, E vreo. vacă. E- Cred că așa și vreo vacă. Cal, ceva. Pasăre. E vreo pasăre. Ați auzit, nu? S-a Nu s-a rupturi. băgat în O, burlan. da, s-a băgat în burlan, fraier. Nici- S-a auzit geamul, Ionuț. Taci. Casi. Of, doamne. S-a auzit geamul, fiți atent. Așa am rămas. Ascultă la mine. Ascult. Hai de mine. De ce nu pot veni? Nu știu de ce nu poți veni, ești blocată. Nu mai poate pe ușa aia trebuia să... Ești în ușa aia, ești în încăperea cealaltă, poți să vii încoa? A? Păi să nu mai pot, nu stau o leacă jos aici. Un dezastru în cameră. Mai citesc, mă, de ne-a rămas că n-am. Uite, mi s-au cum, rășit pur și ochii. simplu. Eu stau lângă ușă aici, eu am dat și am fugit. Mi-ai dat două versuri și am plecat. Nu stau, mă. Deci nu mai văd, frate. Că nu am lanternă în cață. Băi! Auzi? Ia! Nu, e aici, e pe asta. E pe asta, frate, pe... Băi, Mamă, dă-te, mă, pocnești întoarce-mă geamurile. telefonul. Mai părâi geamurile, mă, ca... Păi pocnesc geamurile, frate, ești nebun Mm. la căldură, de la fric, ce este? Îi să dilată ceva, cred că. Ai băgat prea mult foc, uite. Băi, și pocnesc geamurile la foc, ești nebun aici. E nebuneală, e salam. Cu pâine aici.
Nebunia lui Salami aici, ce? O să mai bați un pic în geam? Ia să vă arăt aici. Poate îmi dă cu stic. Uite ciobul cum stă mâncați Dă-te așa. la o parte, nu te mai băga pe... Nu mă mai duc să mă uit. Ce să mai... Uitați ciobul cum stă. Mă bundi, bă. Uite cum stă ciobul. Mamă, distruge toată casa cu curățenie aici, Alin. Își bate joc de munca noastră. Bătai de joc. Măi, lasă-le acolo, dă-te că una eu nu pe bune. Dă-te încolo, nu mai fă de astea. Ia! Ți-am zis? Uite-o, da jos ăla. Ia! Ți-am zis? Uite-o, da jos ăla. Măi, Mâncați așa. aparatul cu totul odată. O da jos aparatul, Ionuț. Măi, abia am fost acolo. Acu ți-am zis. O străcat ăsta de... Acu ți-am zis. O rupule din el. Aha. În sensul acelor de ceas. Acu ți-am zis. L-a închis, e pizel. Nu era închis, l-am închis eu. Lasă, nu-l mai pune, că-l strâcă. Nu-l mai pune. Băi, nu-l mai pune acolo, că-l dă jos iar, îl dă să-l ai sensibil tare. Firească, Dumnezeu. Acu ți-am zis. Direct în el dădea. Bufnești, măi. Fai, mamă. Afară, mă. În fața camerei, mă, l-am prins, măi. Absolut nu. Auleu, da ce? Auleu, ajutați-mă. Cervicală. E gata, e... Dă-i că e 12. Dă-i tare. Îi dau direct cu umilință. Dă-i direct cu umilință. Rugăciune de umilință. Cânta. Către prea bunul și tot de înduratul și milostivul Domnului Dumnezeu, dar nu prea văd cu asta. Bă. Dă-i tare. Cu spatele m-am pus în sticlă. Aha, cu spatele m-am pus în sticlă. Știu, Doamne, că păcatele mele Dă-i sunt tare, dă-i nenumărate și nu pot să privesc către a ta bunătate, dar știu că milostivirea, îndelung răbdare și noianul iubirii tale de oameni sunt nemărginite și deși am trecut în răutate pe toți oamenii, însă nu am întrecut... Unde să mă mai pun mânca asta? Unde să mă mai pun, măi, oameni buni, măi? Milostivirii tale. Nici n-am uscat izvoarele cele pururi curgătoare ale iubirii tale. Bate în ușa aia un pic. Fără legile noastre te s-ar înmulți mai mult decât stelele cerului și ca nisipul mării. Nu mai știu, mă. Încă atâtea de biruite vor fi și de către blândețea și milostivirea ta, căci... Hai de capul meu. Hai de mine. Dă-i cânta, de umilința, dă-i. Faptele noastre ce le socotim Cu umilință. de bine, Mă bag după sobă, ca încă șcărianul. o trebuință de dreptatea ta. La da da da. Pentru aceasta îndrăznind aler la milostivirea ta În cu fața mea frică spargi tot și acum. cu cutremur, rugându-mă Mamă, ce să mă sperie fii ăsta, ca frate. fiul Băi, am greșit. Gata, oprește cu cu cioburi. O arunca cu ciobul în mine. Gata, oprește. Gata, nu mai, că închide cartea. Închide-o, gata. Închide-o că o bagă în sobă acum, mâncați așa. Gata, ajunge. Hai de capul meu. Aruncă o bagă, uite acum deschis și o bagă în sobă, tu ești nebun la cap. Mamă, frate, Auzi, ce s-aude? Auzi. Auzi cum o da cu ciobul, mâncava așa. Mă arunca cioburi pe pat. Acum o pun pe foc. Pitați, vă pun pe foc acum. Explodează sobă, tot cade casa pe noi dacă ai pus asta pe foc. Nu vă pun pe foc, pitați acum. Ha? Uite cum o da cu ciobul. Uite dacă eram acolo lângă, nu-mi dădea în cap. Uite ciob. Uite ciob mare, măi. Pe ăsta, uite. Uite bucată, uite cum o dat. Uite. Uite ciobârlanii ce dă. Ciotârlanii mâncat. Uite MF-uri pe jos. Cu ciobârlanii dă. Am tremur mâna. Mamă, dar nu mai stă nici ăsta aici. Uitați un pic pe bune. Am spasmi la mână, uite cum face degetul. Spasmofilii. Iau astea, mă. Uitați pe bune, uite. Satana, hai să arăt. Lasă-mă, domnule, în pace. Uitați ce-a spus, mâncava și pula voastră. Eu am mâncat. Am spasmi la deget, mă, uite. Spasmofilii, Uite cum faci. Spasmofobii. Uite cum am spasmi la deget. De capul meu, știi să le mele. Să vezi. Este dificil. E dificil. Nu mai gata, trăiască familia ta și copiii tăi din utaci. Eu nu-s gata pe bunii, mă duc acasă, frate. Aprindeți-vă lumina, bă, opriți-vă, bă. Dă poate îmi dă acum cu țăgla în gură. Gata, oprește-te, mă, lasă-mă în pace, bă, dar tu chiar vrei să mă omori cu cartea ta. Dar de unde ai scos-o, mă, mâncați așa, din boxă, de unde ai scos-o? Pornițel. Din beci, de unde ai scos-o, mă? Terminat, trebuie să termin, nu pot să mă duc acasă. Ai scos-o de sub pământ, ce-i cu tine? Pentru că asta îndrăznind. Hai de capul meu, auziți-l, măi, frate, măi.
Și cu cutremur, rugându-mă să fiu cel desfrânat. Auziți-l, măi. Oricât am greșit ție cu voie sau fără voie, cu fapta și cu cuvânt, cu aducere de aminte, cu gândul, știință Uitați-l, măi, cum citește. și cu neștiință. Dar ce să termini? Voi sunteți nebuni la cap, ce să de termini? noapte și de zi, băi, bucăți, scad, băi. Bă, oprește-te, măi, omule, și cu lumina aprins, Ionuț. Unde mă duc? Cele de vârsta cruzimii mele. Ce mă, băi, bă, frate, ce urmă? dar stai lângă mine Lasă-mă aici. pace, mă, frate, dar ce vrei? Mamă, frate. Dă-mi pace, mă, uite cum cade din dulapul la tot, mă, frate, ce acolo? Mamă, trăcală pe bune dacă îl mai lăsai acolo. Domnul? Nenea. Noi, nerostivirii mele, unde a rămas? Mă? Citește din ușă, din pragul ușă, de aici, uite. Uite din pragul ușă. Cu gândul, știința și cu neștiința. Nu mai are glas, Asta e să măi. văd, cruzimii Nu mai are glas. Dai tare. Dai în mobila aceea, dă cu Și mobila să mi le aceea. ierzi și să mi le ștergi pe toate și în haina nepăcătuirii și a curățeniei să mă îmbraci. Am păcătuit singur, mărturisesc. Dar cu mobila aia în minim sordon. Am greșit, nu tăgăduiesc. Poruncile Băi, tale dicați. n-am păzit. Judecățile și dreptățile tale. Dai cu mobila aia în mine. Deci, poruncile tale n-am păzit. Judecățile și dreptățile tale nu le-am. Mamă, dar ce mă încurc aici, mai? Zi, taci. Aici ai cusută carte. Zi, taci din gură. Dreptățile tale le-am călcat. Am urmat rău amăgitorului vrăjmaș. M-am supus trupului Dai cu dulapul mini, dai cu dulapul mini tare. Rupe-l. și patimilor. M-am făcut rob dulceților vieții. Și casa a toată necurățenia. M-am făcut casa a toată necurățenia. Asemenea chipului tău, celui care mi l-ai dat mie. Da, Doamne. Cu dulapul ți-am zis, cu dulapul. Mai frate, De capul meu. am greșit și neschimbat, nici pe cetea Dumnezeescului botez. Am stricat pe cea dintâi zidire și pe cea a doua toate le-am turburat. Le-am închinat cu păcate pe care le-am făcut în ziua, vremea și în tot ceasul. Mărturisesc că sunt vinovat focului de veci, viermilor neadormiți. Provăduiesc că sunt vrednic de toată munca Gata, cea Ionuț, te rog eu înfricoșată frumos, și frate. rea. Nu aștept Bă, dar te rog eu din suflet, mă, oprește-te, cel mă, gata, mă. înfricoșat, care trimite și ce-i păcat. Ce păcat, ce păcătoși în focul de vechi. Eu însumi hotărăsc o sândă, însumi mă judec vinovat. Aducerile aminte de păcate, Hai care de le-am capul făcut meu, și știi, mustrările de cuget. Îmi stau pururea înainte. Parcă văd pe cumpliții părători înfățișând. Mă, auziți-l, măi, fraților, mă, auziți-l, măi. Ele și la judecată, paharii. O dată minimă, gata că dă în minimă, oprește, pe bune. Băi, te rog eu, bă, dă-i trăiască familia ta, ți-o bag pe foc, mă. Băi, o dată minim cu paharul, uite. Plâng, băi! Băi, oprește, te rog eu, nu-ți gata. Am pus-o acolo. Arunc-o. Lasă că am pus-o acolo. Bă, ați văzut, mă, cu paharul minim aruncat, mă. Doamne! Nu, mă, ce în casa asta, mă, mâncați-aș. Ia-o să mâncați. Auzi că s-o auzit cadelnița și nici în casă nu-i cadelniță. Cădință în apartament, măi. Da, prieten, gata, îmi cer scuzi la tine. Îmi cer scuzi, nu mai da cu nimic, uitați cum a aruncat cu paharul mine. Paharii sparte, mă, ce pocnește pe acolo. Buburuze, bă. Hai. Stau cu tine, dar nu mai fă nimic, nu mai fă nimic, te rog eu din suflet, îți ordon. Speriat și buburuzele, stai așa locul tău. Oricare spirit te afla aici. Măi, de unde am sânge? Uite, bă, sânge. Nu mai arăta. Măi, de unde sânge pe Dar ai băgat mâinile în sticlicele pe acolo, de unde sânge? Nu. Uite buburuza, bă, frate. Uite, bă, buburuzica mică. Frumușică mică. Nu ți-o pune la locul ei. Mamă, uitați mai cum o da cu paharul, mai. Mai Uite de acolo. capul Hai meu. cu mințica acolo. Mamă, frate. Da. Uite și o sticlă aici mare. Uite-te să nu dea în capul cel. Da, uite, și dacă îți dă acum, ce vrei să fac? Cu ce poți să-l opresc? Vezi că dă. Da, și că eu crezi că am timp să zic. Mamă, frate, ce-o aruncat. Da. Măi, demontează toată munca. Nu, mai gata. Gata, opriți-vă. Dracului de treabă, bă, dar Opriți-vă, gata. ce-am mâncat. Ascunde-o, mă, mâncați.
Lasă-mă, Doamnă, în pace. De unde ai venit? Poate incumințăți. Pune-o, măi, la seif trebuie pusă aia. 91, pune-le câte muzică, bă, pune ceva. Băgați cănile. Uite câte fire am pe mine aici. Uite și tu ce am aici cu mine. Uite fire aici, am cat. Ai de capul meu. Nu avea să cânte asta, bă, frate. Baterii, câte fire. Băi! Ne omoară, mă, frate. Băi, dar tu ești nebun la cap, băi, lasă-mă, băi, tu pui radio, acum izbești imobil la mine, ce radio pui. Uite, ca, băi, dizbi ceva aici, mă, frate. Spi bunii dacă nu. Wow! Au! Ce-ai pățit, M-am băi? speriat. Ce-ai pățit, te-o tăiet? Mă speriat, nu. Bă, pocnești prea tare, deodată așa, mi se ridică inima în gând. Vai, și dezbrăcat, nu poți să ies afară. Păi în ți-am casă. zis, tu vrei să mă dezbrac în curul gol acum. Uite unde fugeam. Trebuie să stau mai departe. Râdiți toată lumea, vă rog eu. Mamă, ce-am pus! Ce că hau! Asta e, bă, asta înseamnă adrenalină, mă. Chiar că Da? dați așa asta pe bune adrenalin. Asta e adrenalină, mă, fraților, voi sunteți nebuni. Îmi amintesc de tine. Știu că ți amintești că am mai fost aici. Ai putea cumva să dai cu șifonierul ăsta mini? Dacă nu cer prea mult? Doamnă. Oricare spirit te afla aici, dă un pic cu șifonierul. Dar de ce mergi pe jos? Zi-ne că avem mașină noi. Hai de mă, las-o, tata, măi, ieși afară. Măi, nu ești așa, Da, hai să acum, ne da. Păi de mine, știu, mă. Hai de mine, ce frică e. Hai de mine, este ceva în ușă aici. Hai de mine, blocat. Taci din gură. Taci din gură, nu-ți bă. Vai, ce frică e. Vai, mamă, am înghețat, adică am înghețat. Hai stăm aici. Aoleu, Nu ne mai băgăm. în tricou am ieșit în cavaș. M-a prins Ionuț. În tricou am ieșit. Iad. Asta e iadul pe pământ. Aoleu, ce mă doare capul. Poate dă cu oglinda asta, vezi să mă dau mai așa. Uite aparatele la roșu. Siguranță. Numai că nici Asta căciula. dacă iadul aici, o să fie cu siguranță. Bă, uitați cum am ieșit afară, măi, nici căciulă, uitați. În tricou am ieșit. Și fără căciulă. Cu siguranță este iad aici. Mamă, frate, ce fel îi prind Ionuț. Mamă, Băi, ce fel am prins-o, tu ești nebun? Băi, parcă am simțit, mă, mâncați așa. dar sau unii doar. Pe focune spre asta. Păi, dar nu, că n-ai unde să filmezi, decât punctele astea, atât. În rest, ce să filmezi? Păi, mă. Putere. Putere, mari putere aveți. Mare putere Aha. lui Dumnezeu. Mari putere aveți. Îmi cer și o scuze la puterea voastră. Da. Uite ce câta sticlaraie acolo în cap. Uite și aici. Băi, e dezastru de sticlaraie, mă. Ganură. Gau. Mă iau din ele, bă, să mai duc. Nu mai ordon nimica. Să mai duc aici. Îndepărtează-te din calea mea. Gata, am cer scuze. Gata. Acum m-am îndepărtat. Îmi cer scuze. Oricare spirit te afla aici. Oricare. Băi, frate. Ce-o son? Energie. Ce-a fost așa? Băi, uite o leacă. Ce, mă? Face, aprinde lumina, o leacă. N-am lumină, măi. N-am că spam. Ce să mă aprinde, măi? Ce-a fost asta, Mișcă mă? sacoșele alea pe... Ai căcat. Strase, măi. Strase, măi, spune eu. Băi, cad geamurile. Vai de, Băi, cad geamurile. vai de capul meu. Băi, cad geamurile Vai de singure. capul Băi, uitam meu. la ele cum cădeau geamurile. Ai văzut? Am prins-o. Mamă, frate, ce fel a fost asta, mâncat. Măi, l-am prins în live acum geamul cum a căzut. L-ați văzut aici, în zona asta. Acum l-am prins. Hai, o spart toată Băi, cad mobila. geamurile, băi. Băi, uitați câte geamuri mai sunt, măi. Un geam cu doamna,
Un gemuleț mic și încă vreo 3 acolo. Trizarele din alea, măi, de gard, cum se cheamă? Mă, am prins în live, l-am prins, mă, mâncați. În live direct. Dai cu mobila aceea în mini, dacă ai putere. Îți ordon, oricare spirite. Băi, ce dracu, mă, frate, se întâmplă? Ce ai, măi, ce țăpi așa? Hai de Bă, capul dar mă meu. sperii tare, bă, că nu știu de unde vii. Dă cu mobila în mini. Mă bag aici, frate. În fața mea să văd acum adevărata ta Băi, știi, putere. bună, dă-te afară de aici. Lasă-mă în pace, mă, dar ce? Asmodiu, stii. Dă-i tare. De bufnești. Dă-i o buftai în mini. Bă! Ce? Băi, dar nu... No, gata, nu mai. O da cartea jos, iar. Iartă-mă, Doamne. Ce am greșit, Doamne? Ce s-a speriat asta pe bun. Vai de capul meu, stați o leacă, Ce ai venit? să vă arăt. N-arătă. Stai o leacă așa. Așa stai, așa. Nu, pune mâna, pune mâna. Pune mâna pisti, băi, o leacă. Toată palma pune-o pisti. Stai așa. Uitați o leacă în cap. Ce-ai pățit, mă? Nu știu, frate, curge din mine. Eu ți-am mă. Vai de capul meu. Vai, dar ce mâncați așa? Sacrificii. Vai de capul meu, dă-te să nu... Opărit, am fugit. Pă stai un MF de la jos așa frumos în fața camerei să vadă toată lumea. Dacă ai putere... Măi, Măi, dar ce părâi e aici? aspiratorul, măi, crezi? S-o băgat în aspirator, mâncați. Măi, aspiratorul parcă o pocnit, nu? Sunt încălzătoare, mă? Pocnește ceva. Nu e cald, măi, nu are nicio... E bocnă. Ia! Problemă. Fără energie. Fără energie, gata, te-ai terminat? La casa de scandal. Da, la casa de scandal ne-am cunoscut. Te-ai terminat, gata? Amintesc. Ai bun. De ce umbli la butoane acolo? Măi, cel mai tare Spirit Box, cel mai mare, cu două... Uitați ce Spirit Box avem. Ucraineanul ăla ne vedem. Cum îi zice? Ia. Test. Ce se întâmplă? Gata, Băi? Să ia bandă. Nu e bine curentul în șutul de bine. Uitați zodia mea. Și Zonia pește. Băi, uitați zodia mea, mă. Ce zonii ești? Băi, să vă dea Dumnezeu sănătate la toată lumea care sunteți pe live aici. Mulțumim din suflet pentru tap-tap-uri, mulțumim pentru cadouri. Suntem în turneu, îl câștigăm încă o dată, al 4-lea la rând, da? Știi, zice, da? Ca să arătăm că totul e frumos. Tot mă dau pe lângă mobil asta pe aici. Da, măi, zodia pești, măi, uitați, măi, peștișorul, măi. Da? Ah, mi-a dat. Mi-a dat cu sticla, eu nu știu. Mi-a dat cu sticla pe bune. O, sări bucăți din sticla aia. O bofnit iar... Ah, bă, dar mi-a dat pe bune, Sar m-a dat. bucățele de alea mici, Bă, alea mi-a sărit de- așchi în mini, mă, frate. Uite-ia. Uite-ia. Mă, uite, mă, mi-a sărit, mi-a dat cu așchi, mă, frate. Cauterizează-te repede, că e cu fierul în șur. Băi, de ca... Pe bune, uitați, m-a zgâriat. el Băi, tu ești nebun. Băi, nebunilor, băi. Băi, nebunilor. Ți se pare că e bântuită casa. N-am ce zice. Sunt... Mor ăștia tineri, ăștia nu și-au împlinit ei pe pământ ce-au avut de... Nu și-au dus crucea cum ar veni. Ai închis bine cu cheia acolo? Da, frate. Acolo nu se mai umblă niciodată, acolo e interzis, prin lege. Lasă-o, dracu. Petrică, tu ești? Nu pui. Nu se aude bunul. Uite mai fluturile ăla, măi. Pe unde mai vii? Uai de mie. Băi, uite fluturile. Băi, iară vine asta după noi. Băi, ce cu fluturile? Ce e aici, măi, frate? Măi, asta e Petrică, sufletul la copilul ăla. Uite, Ha? uite. Ha?
Hai vină încoace, hai la tare. Ai, ai de mine. E sinistru, da. Hai. Fluturi în casă, iarna, e sufletul unui decedat, Da, auzi. măi, da. Uitați, măi, paranormal Uitați aici. frumusețe. Uitați, Uitați frumusețe aici. uitați. Băi, aruncă! În noi! Uciobul ăla, Băi, aruncă! băi, omule, băi. O sărit de acolo, dinăuntru în noi. Da, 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 era un ciop de acolo, uite. Uite, mâncați așa. Bă, și-o fugit și ăla de pe mâna mea. Haide, tată. Hai acasă, băi, pe bunii mei, haide o leacă, băi, să plecăm, măi, eu nu Băi, ciopul înțeleg. era la carte. Băi, acolo. ora 1, mă, Urca frate. ciopul peste noi, măi, în gură să ne-l dea, mă. Să Uite că mai este unul, ia. în fluturi eu vreau să-l dea. Mai este unul. Mulțumim din suflet, fraților, da? Să vă dea Dumnezeu sănătate. Doamna Nico, pe primul loc, da? Candlelight, Pedre Grain, mulțumim, frate. Irinuca, Hoca Marcela, Dobra, Alina Fodor, Cosmin Cameramanu, Ela, Cristi Grey, nenicul nostru Andrei, Michael Mițu, Vasilescu Aurel, Ștefan Mone, ăsta, Father Creator, cum îi zice, Călin Rusu, Călin Rusu, Casi, Via, Miha, toată lumea vă mulțumim, să vă dea Dumnezeu sănătate. Rempodu, da, luăm și Rempodu. Mulțumim moderatorilor, mulțumim tuturor. Până data viitoare, rămâneți cu bine, rămâneți binecuvântați. Doamne ajută la toată lumea. Power, Ghost Activity, aveți grijă cu paranormalul, că e dezastru în casa asta, da? Vă pup, Doamne ajută. Ghost Activity, familie, moderatori, temelie. Cine vine cu ura, rămâne cu noi. Cine dă cu venință, rămâne cu voi. Ghost Activity. Ala, bala, portocala, uite ciuta, uite boala, uite ața, uite cana, uite topul, uite karma. Ață, ață, dă prepuț, v-am câștigat la barbut. Urmăriți pe live-ul meu, mă face să-mi pară rău. Vă cam simt invidia, n-aveți voi puterea mea. Când vă dă eu nu-ți citire, vă pregătiți de moștenire. Amandină, dină, dragă, nu ești tu de așa ceva. Tu ești deja o fantomă, faci live doar cu maică ta. Haterii stau pe live, Giana, vor să fure harul meu. N-aveți voi cum să faceți vreodată tot ce în viață voi face eu. Ghost Activity, e acasă, e familie, e masă. Ghost Activity, familie, moderatorii, temelie. Cine vine cu urat, rămâne cu noi. Cine dă cu venin, să plece cu voi. Ghost Activity, familie, moderatorii, temelie. Cine vine cu urat, rămâne cu noi. Cine dă cu venin, să plece cu voi. Ghost Activity, Ghost Activity, Ghost Activity, Ghost Activity, family.